Salutare, bine v-am găsit la un nou episod de astăzi. Astăzi o să facem cel mai tare videoclip de pe pământ. O să ne jucăm un joc super tare care se numește Spider-Man. Adică se numește THE Amazing Spider-Man 2, adică 2. Acum hai să intrăm. Așa. Perfect. Așa, și acum conectăm asta. Perfect. Mobizen o să-l alungăm de acolo, că pentru că noi filmăm cu altceva. Cu altă... Acum să vedem care e povestea. Peter Parker a fost un nou băiețel. One day, everything changed for me. După aia ajung la mișcat. Powerless. One of the most powerful people in the entire city. După aia s-a transformat Power for good. I was selfish with it. That with great power comes great responsibility. Now I've dedicated my life to protecting the defenseless and stopping those who would do them harm. I am the amazing Spider-Man. Ok, și o să facem câteva emisiuni pe el. Așa. Dăm continue și să vedem despre ce este vorba. Așa, ne-a teleportat pe o nouă clădire și clădirea asta e cam înaltă și noi acum trebuie să sărim jos. Dar mai întâi să vă spun ceva. Spider-Man vă spune să dați acolo mare like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Așa că nu uitați acolo să dați mare like și subscribe și să apăsați pe clopoțel. Așa, acum să sărim. Wow, cum sărim. Și Spider-Man zboară. Acum o să mergem la... Parcă mai devreme a făcut o misiune când m-am întâlnit cu Dr. Khan și nu știu dacă mai apare din misiune. Dar acum sperăm că mai învie. One order of fudge to go. Așa, i-am dat lui ăsta cu pumnii. Acum să dăm noi pe hartă și să mergem la prima emisiune. Acum să vedem despre ce este vorba, că pentru că dacă mergem la multe emisiuni câștigăm niște bănuți și cu ele și cu ei poți să-ți cumperi costum de Venom, mai multe costume și acum haide să jucăm. Deci îi dau un pumn aici, perfect, aici, acum zburăm prin oraș și acum ajungem imediat. Și am ajuns direct. Ați văzut cât de repede am... No way! It's actually Spider-Man! Wow, m-a strigat. Fată. Wow, m-am întâlnit cu Dr. Camus, acum să vedem ce zice. Oh, eu cancel sau accept? Eu mai bine accept misiunea lui, că pentru că mie îmi place emisiunile lui Dr. Camus. Așa că accept. Dr. Connors, I'm here because an anarchist group called the Free Radicals is after your research. They tried to kidnap one of your colleagues, and they may come after you next. I'm afraid you're too late, Spider-Man. Ok, stați un pic că revin. Ok, am revenit. Acum am vorbit cu Dr. Cars. Acum trebuie să mă duc la misiune. Venom. Nu știu dacă o să mă bag cu Venom, dar vine deja o mașină. Wow. De ce faci, mă, accident, mă? Dacă nu știu cu mașină neapărat. Am până la 10 dispoziție, bă. Nu știu cât am, dar foarte puțin.
Gata, am ajuns. Da. Am ajuns, da. Bine. I-am prins deja. Mamă! Acum am agăs de mașină. Păi nu? Mamă, oameni buni, ce foc! Mamă, cum merg! Mamă, cum merg în gavă! Cum merg! Nu! M-am lovit! M-am lovit! M-am lovit! M-am lovit, nu vine să cred că m-am lovit! Acum trebuie să plec cu mașina. Ole, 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 ole! Ole, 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 ole! Mamă, ce vredare merg! Eu mă agăs de mașina aia! Nu vine să cred! Nu vine să cred! Ce tare! Mamă, deja m-am lovit! Mamă, cred că mor acum. Că pentru că nu știu de ce, dar mor. Cred-mă că mor. Am murit! Trebuie să fac misiunea de la capăt. Păi nu? Stai că am... nu știu cât... Am puțin bănuți, așa că pot să-mi cumpăr ceva. Uite, pot să-mi cumpăr ăsta de bui. Și pot să mi-l cumpăr? Da. Nu? Da. Haide, mă! Nu vrea să se desfacă. Păi ce înseamnă asta? Dacă mi le ia pe ăsta de vreo nu știu cât lei, nu merge, trebuie să fac emisiuni multe. Hai să ne plimbăm prin oraș. Sunt aproape iar de Dr. Kant și nu vreau să ne iau de face cu el, că pentru că e un om rău. Adică aproape un om rău. Trebuie să-i bat pe ăsta. Mamă, ce am avut! Emisiune! Mamă, ce tare! Să dau cu pângă, să-i leg, să-i fac. Acum hai să plecăm să-i facem emisiunea. De sus, tot mai sus pe acoperiș trebuie să mă duc. Tot mai sus pe acoperiș. Aici nu-mi place că știu că e altceva acolo. Știu despre ce este vorba și vreau să mă duc la o emisiune mai bună, mai fan. Unde trebuie să mă duc? Că nu știu. Nu știu unde să mă duc, fraților. Tot la Dr. Counts. Nu vreau să mă duc la Dr. Counts, că pentru că n-am. De la Dr. Counts. Ok. Da. O să mai facem o emisiune. O să închidem acest episod. Că pentru că n-am. Să închidem. Perfect. Filmăm deja de 8 minute. Filmăm. Haide, mai repede jos. Perfect. Acum să vedem despre ce este vorba aici. E o fată, știu despre ce este vorba. Hey, it's Gwen. I know she thinks Peter Parker's kind of a goofy guy, but I bet she'll love Spider-Man. What? Good afternoon, miss. This is... Ok, o să dăm skip. Și acum dăm pe hartă și că ne apare o dată aici. Dar nu știu ce trebuie să fac. Nu știu ce trebuie să fac. Nu știu ce trebuie să fac aici. Facebook. Sănătate, mă. Așa. A strănutat bunica mea. Așa. Dăm ăsta. Yes. Și ce s-a întâmplat acum? Sănătate! Hey, it's Gwen. I know she thinks Peter Parker's kind of a... E o misiune. Și cam atât a fost acest episod. Nu uitați acolo să dați like și noi ne auzim peste o altă zi. Așa că, bye bye!